Salutare și bine v-am găsit la Unkilled. N-am mai postat Unkilled de multă vreme. Dar am văzut că nu prea vizionați Unkilled. Dacă nu vă place, puteți să-mi spuneți în comentarii. Pentru că atunci nu trebuie să mă chinui și eu să fac videoclipuri. Aici zicem doar astea. Clear the bridge. Kill. Nu contează. Clear the mall. Do optimal kill. Ok. Aici îmi spunea să intru eu că ne va apăra cu un machine gun. Dacă nu știți ce este Unkilled, este un joc făcut de cei care au făcut și Death Trigger și Shadowgun, cred. Da, cred. Mă gândeam să mai încep o serie cu Shadow Fight. Nu sunt sigur. Cred că o să încep eu o serie. Dacă vreți o serie cu Shadow Fight, spuneți-mi în comentarii dacă vreți. Ok. Oh. Oh. Am avut de bea doi cu explozibil. Ok, gata atât? Oh, nu. Partea asta. Oh. Da, multiple kills. Ok. Dacă am lag, îmi pare rău, dar nu știu de ce am. Și gata? Cred că da. Da, 2 stele. Nu e problemă. Problema e că nu e problema asta, dar eu vreau să termin jocul. Bine, aș vrea, dar să-mi spuneți dacă vă place jocul. Dacă nu, spuneți, dacă nu, spuneți-mi cu ce joc să mai fac serie. Pentru că eu nu știu cu ce jocuri să mai fac serie. Keras Rage. Acum trebuie să așteptăm un minut. 115 trebuie să dăm și asta. Ok. O să fac Keep by Advanced VIP. Aici nu pot. Trebuie să cumpăr altă armă. 168 300 24 de metri 8 7. M-aș gândi să iau arma asta, dar nu acum. Încă nu s-a upgradat. De-abia 4 minute. Nu știu cu ce serie. V-am spus, mă gândeam să fac
cred că o să începem serie cu Shadow Fight sau nu? Pentru că Shadow Fight 1 nu prea-mi place și 2 eu nu știu, cred că la fel nu o să-mi placă. Dar nu este problema. Hai că o să aștept să până se upgradează amândouă. Nu, acum tot e maxim și de acum o să strâng bani și o să-mi iau Hermechard. YOLO. Ok, trebuie să încep siguri de data asta. Nu mai veni cu noi. Deci, cred că o să fie puțin mai greu. Dar nu o să folosesc arma asta, o să trebuiască să mai aprendez arma cealaltă mai puternică, adică cred că e un fel de machine gun. E foarte puternic totuși. Ok, oh, nope. Sheriff. No, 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 no. No, no, don't hurt me, don't hurt me. Help. Visible, bitch. Now what? Ce se aude? Go, go, go! E că nu l-am omorât. A murit. Bun, băi. Gata, și-am primit și 3 stele. Bun. Medkit-ul la început lapta că nu cred că o să mai dai o viață. Sau Death Trigger 2, pentru că e foarte mișto jocul. Să mai încep. Să vedem cu ce să fac, să continui seria asta sau să fac cu Death Trigger 2. Spuneți-mi în comentarii. Ok. Stați să luăm aici un reward. Să vedem ce ne-a dat. Aur. E bine. Armory support. Aici mobility. Dar nu pot. Asta e o mie. Nu o să strâng bani. Și o să iau asta. Sau să iau remictarul. Nu o să iau pe asta. Sau stai. Asta e mai ieftin. O să iau pe asta care are și damage mai mare. O să iau remictarul. New challenge. Da, bine. Ok. Eu te-am uitat că dacă fac prea mult, e prea mare videoclipul și stau prea mult la uploadat. Bine, nu-i problema ta, pe ce eu am o aplicație care îmi face astea
le face mai mici, adică îmi face mărimea la astea mai mici. Îl iau mai departe. Stai mai băgați din altă două pe mână. Asta merg mai greu. I see ya. Oh no. Oh, asta n-am văzut. Trebuie să fac misiunea cu arma asta. O să fac off camera. Pe bune. Sper joc de mine. Trebuie să fac de nou. O să fac de nou eu off camera. Doamne. Hai să vedem ce card ne dă. Oh. Oh. Special weapon sau ce e? Suport. Dai la suport. Este... Stai că de... Mobility. Stai. 50%? 51. Stai mai bun. Oh, nu mai scop. Nu contează. Cam atât cu acest episod de Unkilled. I-a fost fără... La revedere.